azi, pe așa o vreme de frumoasă, ea că mă duc să-mi caut ștergătoare de parbriz. Camelii când șterg, parcă să lasă niște dungi și am hotărât că trebuie. Dar vremea de afară nu predispune deloc la asta. E foarte urât. Am noroc că măcar stopește o leacă. Dar nu stau mult, repijor le-am luat și am plecat acasă că la cald că e fu. Repijor am găsit, vedem ca să fie o leacă mai greu, dar amu sperăm să vină și să am ștergătoare de parbriz noi. Le-am pus, parcă au venit, să vedem momentul adevărului. Deci, eu am rămas mulțumit. De mult trebuie de schimbat, dar niciodată e că n-am ajuns la dânsele. Și am ajuns și bine, fără urme, fără nic, perfect. Cât fac două ștergătoare bune, schimbă mult. Și stau și mă gândesc, dacă tot am ajuns aici lângă iaz, trebuie plimblat alea, așa? Deci luăm o cafeluță și ne plimbăm alea pe lângă iaz. El e înghețat, rășit frumușel. Schimbare de plan. Mă duc totuși în el și pentru geamul din spate, că mă gândeam că altă dată, dar nu, mai bine acum, că altă dată iar n-a să am când. Dar geamul din spate tot e important. Așa că întâi după aceea din spate și după asta mai departe, la plimbare. Lumea e așa curajoasă, umblă pe lacul ăsta înghețat, dar eu mă tem. Cinstit vă spun, eu nu mă urc pe dânsul. Eu nu știu cât e de groasă gheața, dar văd că lumea se duce. Să mă duc și eu. Nu, eu nu mă duc. Dați-mi pace. Așa de frumos tot arată, mai ales copașii ăștia acoperiți cu polei, parcă din povești de astea ceva de genul cu craiasa zăpeză, i-au venit și au înghețat tot. Tare fantastic arată. Uite acolo, oamenii se cătă și pe bicicletă pe iaz. N-am ieșit de mult din casă, mai îndeosebi să mă plimb în parc, că din casă, mă rog, ies în fiecare zi. Dar îmi place. Când m-am pornit încoace, nu prea avem dispoziție. Dar ia ca niște ștergătoare de parbriz, o cafea și o mică plimbare schimbă mult. Cumva din zi nu prea s-a transformat în zi bună și frumoasă. Dacă totuși m-am pornit în parc, să facem un mic cerculeț și acasă. Arată bine priveliștea asta spre Buicainul de sus. Vii de pe lac și acum se ridică în sus. Foarte bine. Aici taman este și un scaunel. Dacă vrei, ți-ai luat cafeluț, te-ai așezat și privești încolo. Minunat. Pentru a-ți mai distrage gândurile de la probleme. Tomorrow
feels like sunlight spilling through the blinds. I don't know if I'll reach it, maybe I won't mind. Apropo, pe așa, cărările astea împrejurul iazului s-au împrăștiat în năsip și asta e bine. Și azi, chiar și unde nu-i năsip, a început să topească un pic. Și parcă deja e mai bine de mers, parcă nu e așa de periculos. Dar oricum să fiți atenți. Că și niște ei la noapte și mâine și poi mâine și tot săptămâna asta și o să fie. Aveți grijă de voi, da? The morning moves in color soft across the floor. I try to hold the moments, learning more and more. Pinii ăștia așa de bine arată că mă gândeam mai înainte că vreau casă într-o pădure de pini sau lângă, tare frumos ar fi. Sper că cu timpul am să ieși și aia. Nu știu cât de departe de fapt să fie de civilizație, dar nu tare departe, dar nici tare aproape, așa, să am acces. Dar în același timp să, nu știu dacă să am vecini sau nu, și așa lângă păduriș, ca eu să ies în spatele curții și să acolo să am acces în păduriș așa de pini. Acolo și miros trebuie să fie bun. Într-o bună zi să o facem și pe asta. O ultimă privire către iaz și îi ziceți papa că noi plecăm. E ca așa din tica, singurică la parcare și ne așteaptă. Uf, ar trebui spălat, dar pe flioșcaiala asta mai rabdoleac. Vreau o lecție să vorbim despre moda de casă. Dacă cumva ați observat, dar dacă nu, vă zic eu. Eu am vreo 3 tricouri preferate, deși am mai mult. Așa că dacă mă vedeți în aceleași haine tot timpul, nu prea mă criticați dur. Eu am, pur și simplu, am preferatele mele. Trebuie să deschid o nouă firmă care și despre trendurile modei de casă. Interesant, să aibă succes oare? Nu prea cred. Tăiți au pijamele, tricouri care merg și pe acasă. Trebuie altceva mai bun.